Cel mai important moment de la procesul celor trei oameni ai legii acuzați de tentativă de omor va avea loc pe 10 decembrie, când va fi audiat și ofițerul de serviciu din cadrul Poliției Municipiului Târgu Jiu. Tot atunci vor fi vizionate pentru prima dată și imaginile surprinse de camerele de supraveghere amplasate la sediul instituției. Aceste vizualizări se vor face numai de către apărători și completul de judecată. În general, toți apărătorii am solicitat vizualizarea imaginilor video să vedem dacă ceea ce a spus principalul, unul dintre inculpați, este cu ce se vede în imaginile video. Ieri a fost audiat unul dintre martorii principali, șoferul mașinii de poliție care a lăsat victima la marginea orașului, într-o stație de autobuz. A susținut că nu își mai aduce aminte toate detaliile. Este polițist, dar subit a fost lovit de amnezie, nu-și mai amintește nimic. E timpul îndelungat. E polițist, în loc să apere dreptatea și din motiv pentru care este plătit din banii contribuabilor, el apără interesele inculpaților. Și avea obligația ori să-l ducă la spital, ori să-l ducă acasă. Ceea ce el a refuzat. Așteptăm ca și ceilalți să iese din starea asta de amnezie și să-ți aducă aminte de exact ce s-a întâmplat și cum s-a întâmplat. Situația a fost răsturnată după ce unul dintre inculpați a făcut declarații uimitoare la proces. Jandarmul Alin Văduva a spus că polițistul Nelu Popescu l-ar fi lovit pe Ion cu căilă, cu bastonul și cu piciorul în piept, chiar în sediul Poliției Municipiului Târgu Jiu. Acesta a precizat și că el ar fi salvat victima din mâinile omului legii. Altercația a avut loc pe 5 septembrie 2013, după ce bărbatul de 39 de ani ar fi refuzat să se legitimeze, în timp ce se afla în apropierea unui local din centrul orașului. Cu căilă cere acum 100.000 de euro de la fiecare inculpat.